cartea Jurnalul unei mame, menționez despre un colăcel de gât pentru bebeluși. Și asta menționam atunci de mult, prin 2013, când a apărut cartea, special concepute pentru bebeluși. Cei din Statele Unite le foloseau pe atunci, prin 2005-2006, le-am văzut la cineva și mi s-au părut foarte interesante. De ce? Fiindcă și cum sunt acestea, practic sunt niște colăcele care se pun în jurul gâtului, nu strangulează copilul, are libertate să se miște, să se învârte. Instructorii care erau la bazine de not pentru bebeluși. Știți că în America și în alte țări e așa un trend să-ți duci bebeluși la not și mulți îi lăsau să noate fără aceste device-uri, dar mulți preferau acest colăcel aprobată de medici pediatri din întreaga lume și folosit și în România. Și era o noutate pe atunci și toată lumea era așa, ce prostie e asta, cine a mai auzit așa ceva? Dar, ținând cont de faptul că bebelușii plâng foarte mult din cauza faptului că sunt tracasați de schimbările prin care trece corpușorul lor la acel moment, se mișca foarte mult în uter, se mișca, se învârtea, se sucea, se făcea tumbe, făcea tot felul de mișcări pe acolo și el are nevoie de mișcare. Dar, la acea vârstă, cum să se miște un bebeluș de o lună sau de 2 luni, cum să-l pui să facă mișcare? Există gimnastică pentru bebeluși și încă se face la unii bebeluși așa cu picior, dar nu era suficientă, deci copilul vrea să se miște cu tot corpul, cu toți mușchii. Și varianta aceasta cu colăcelul de gât a fost inventată de cineva, nu știu, prin anii 80, ceva de genul ăsta, și de atunci tot folosită cu succes și recomandată de pediatri din întreaga lume, din Elveția și din Statele Unite în special și din Germania. Și este o metodă foarte frumoasă de mișcare pentru copilaj. Veți avea un bebeluș fericit și un bebeluș care face mișcare și care va dormi foarte bine noaptea. Vă dați seama, face mișcare seara, exact atunci, înainte de culcare. Normal, apă filtrată, că aveam un filtru la țeava generală a casei, îi puneam sare de ognă ca să mimăm puțin lichidul amniotic. Știți că lichidul amniotic conține sare și așa era puțin sărat. Tot în același timp, cineva n-avea încredere. Vă dați seama, era ceva nou pentru România la acel punct și am căutat de acolo de unde eram, pe Google frumos, un bazin din București care aveau aceste colocele de gât pe care le puneau la bebeluși și bebelușii notau acolo o oră sau cât stăteau. Știi? I-am trimis mămicii respective, zic, uite mai și în București se poate așa ceva, se face așa ceva. Dacă ți-e frică, du-te și fă sub îndrumarea unui antrenor acolo, unui om cu experiență. Și s-a dus și a făcut, zice, măi, dar costă o avere, costa pe atunci 150 de lei, o sesiune de jumătate de oră cu bebelușii. Noi am luat unul acreditat, că de și dădusem o idee mai mult, 100 de lei, nu știu cât am dat pe el, și acreditat de pediatri și de Asociația Pediatrilor din întreaga lume, lucruri de astea și i-am zis, tu poți să-ți iei ce vrei, că toate funcționează la fel. Ce păi ai dreptate, că și la omul ăsta când am fost la bazin avea tot felul de chinezării de alea și n-aveam nicio problemă. Păi vezi, se strică doar să înlocuiesc, atâta tot, toate sunt același fel de, că nu intră cu tot corpul, intră doar cu capul. Dar zicea și ea, așa de fain că uite s-a mișcat copilul, a dormit, așa un somn odihnitor a avut, n-am mai avut de mult. Sunt tot felul de lucruri de astea de care nu știm și de care n-am aflat. Eu câteva le-am scris în cartea mea, Jurnalul unei mame, lucrul acesta plus multe alte sfaturi utile până la vârsta de 3 ani. Apropo, fac reclamă la carte, dar asta este o carte care a ajutat foarte, foarte multe mămici. Multe mămici au citit-o înainte de a naște, fiindcă după aceea n-au mai avut timp. Și la multe le-am spus, citiți-o înainte, fiindcă după aceea chiar nu o să aveți timp și după ce au născut mi-au zis, ai dreptate, uite, trebuia să o citesc atunci, acum n-am timp, citesc așa cu țărita și mi-aș fi dorit să am timp să o parcurg mai bine. Dar sunt sute de sfaturi utile de toate felurile, nu doar din acest punct de vedere, ci din toate punctele de vedere care să ajute mămica să fie mai puțin stresată după nașterea unui copil, sfaturi care pe mine m-au ajutat foarte mult, carte pe care eu mi-aș fi dorit să o am când am născut copilul, dar nu aveam, fiindcă informațiile de acolo sunt culese din peste 300-400 de cărți și informații culese de la foarte mulți medici cu care am discutat și care n-au vrut să fie menționați în cartea, dar n-am nevoie eu. Tu scrii acolo că oricum astea sunt informații generale, nu sunt chestii care le-am inventat eu sau ceva. Sunt lucruri de atâția ani, se știu din anii 80. Dar uite că în România n-au ajuns lucrurile astea. Și da, asta spun, Jurnalul unei mame și Jurnal de sarcină și după aia urmate de diversificarea roșie vegană și deserturi pentru părinți și copii sănătoși, toate aceste cărți dedicate familiei, sfaturi pentru o viață mai sănătoasă și cartea care urmează să iasă acum, cărți dedicate pentru familie și pentru mamă și copil. Am mii și mii de oameni. Cărțile mele s-au vândut din 2010 și pe măsură ce au apărut, a ajuns în toate colțurile lumii și sunt foarte bucuroasă pentru asta. Foarte multe magazine care le dețin, magazine online și fizice, librării, dar și magazine pe cum Libris, Cărturești, care le trimit în toată lumea, de atâta timp.